Hei, salutare, sunt Andreea Sugibil și am găsit la țările la noi episodul. Să intre Răzvi, a început cu ăla. Răzvi, a intrat? O să pun o pauză și o să revenim. Așa lume, am venit. Răzvi. Deci am pus aici. Și ceva ce vreți să fac în episodul de astăzi? Dificultate 0. Bine. E chat. Voi face noapte și pe aia. Oricum trebuie să ne culcăm. Da, bă, aia era mâncarea mea. De furlare e mâncarea mea. Dă-te. La o parte. 4. Da. Stai. Bag acolo. Stai acum. Mai bag și eu niște lemn. Să avem lumină în casă. Bă, dar încep. Bă, fii atent. What? Intră mâncarea prin geam. Intra. Să acum încă o leacă niște carniță. Spui? Așa. Așa o pun. Ce faci, Robi? Ce era? Răzvi. Adică-le pe fate, că filmăm. Robi! Vino cu asta. Vino și ăștia. Așa. Răzvi, cred că se face noapte. Nu merge. Stai. Aș bag în chest. Bag în chest ce nu ne trebuie. Așa. Acum, vină după mine. Răzvoane! Vină după mine! Bă! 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 Bă, mori! Hai, după mine. Am plecat. Hai, mă! Da. Oh! Hai, pune ca. Nu. Mergem aici? Bă! Stai. Aici ne ascundeam eu cu rare și când era ploaie. Mă stul de așa rău. Bă! Eu stau pe shift. Bă, nu vede nimic. Dacă mai pun și capul de ăsta, uite, cum văd? Te vezi, mă, ceva ea? Nu. Gata, unde e ăla, mă? Grasule! Bă! Ia și tot torța. N-am! Am venit cu milionul torța. Stai toate pe masă. Este de acolo. Eu se bolule. Hai. Lasă-mă, mă, nu. Gata, am găsit. Gata. Te departe! Vreau să-ți de aici! Te departe! Departe! Nu mai dă bă că mor. Mor! Bă, m-am două chestii, stai că vede una, jumate. Nu să mănânc. Robi, stai cu minte! Ce acolo? Le-am găsit. Așteaptă-mă! Robi... N-am cât în acolo! Așteaptă-mă!
Du-te tu. Îmi dai și mă să duc atunci. Așteaptă puțin. Stai, grasule. Vine noaptea. Îmi spun eu că se înserează. Bagă ceva ca să... Bagă ceva. De-te puțin. Bagă ceva la prăjit. Bagă și tu ceva. Am băgat și eu un dăst. Aveți paturi. Gata, hai. Culcă-te. Culcă-te. Culcă-te și tu, mă. Culcă-te, mă. De ce te colți? Hai, gata. După merge să luăm ceva bun. Da. Gata, vino ca. A încetat și ploaia. Acum vreți să iau ceva bun. Așteaptă. Apă, asta arată bine căsuța. Stai puțin. Deci, frate, normal. Ce stai puțin să vezi cum arată așa căsuța, să-ți fac o poză. De te parte. Hai să facem o poză, să stăm amândoi și să vadă fața. Stai. Fața aici. La o parte, mă! Să fac o poză la casă. Gata. Fața aici, tata. Așa, stai. Hai să facem o poză amândoi. Stai puțin să văd și eu cum arăt. Îmi dau invers personajul așa. Stai că și eu trebuie să-mi dau. Uite aici. Uite așa. În fața, vină ca la mine. Uite așa. Vină ca, mă. Așa. Stai. În fața casei să vină. În fața casei. Stai să vezi și eu că e cam greu să vină așa. Eu m-am mobilit. Eu nu mă. Fațareta mea. Uite, vină așa după mine. Lângă mine. Așa. Stai să vină lângă tine. Stai așa tu. Stai așa tu. Gata. Deja. E bine. Stai. Stai să fac o poză. Gata. Hai să luăm ceva bun. Hai să luăm ceva bun. Hai să luăm ceva bun. Așteaptă bun. Așa. Haide! Bă. Te-ai blocat? Bă, nu stai așa. Vezi că aici o să crească un copac. Dacă stai aici, poate crește copacul. Și pe aia mori. Hai să luăm ceva bun. Așa. Au, imediat. Hai să luăm ceva bun. Așteaptă puțin. Așa. Și cum va fi titlul? Stai puțin. Știi cum se va numi? Asta e clubul prietenilor. Adică ne jucăm numai eu, Răzvi și Coraleș. Și cu mine. Nu că... Stai puțin acum. Stai puțin. Imediat, stai puțin. 2 minute și gata. Nu, că după aia Răzvi iese. Nu iese, pentru că dai mine și iese. Nu, că ăsta e clubul prietenilor al nostru. Când și vrei să mă joc un pic cu el. Dar de ce? Banii de ce nu iasă să-ți car de memoria tabletă? Stai să mănânc ăsta. Bă, Răzvare, hai. Da, frate, cam atât a fost foarte bine. Cine din data tare. Stai puțin să închei. Vreau să mănânc o post.